Salutare, dragilor! Eu sunt Mary și astăzi aș dori să discutăm puțin despre sarcina la vârsta adolescenței. Dățile trecute discutam despre educația adolescenților din punct de vedere al sexualității și despre bolile cu transmitere sexuală. Astăzi vom discuta despre altă consecință a începerii vieții sexuale mult prea devreme la adolescenți, și anume sarcina. Reprezintă oare cu adevărat sarcina o problemă pentru tinerile adolescente? Cu siguranță. Adolescența reprezintă o perioadă unică în ciclul de viață al individului, asociată cu oportunitățile multiple pentru dezvoltare, dar și cu provocări speciale, având implicații asupra viitorului. Nu se mai simt copii și încă n-au devenit adulți. Adolescenții urmează să facă alegeri importante în ceea ce privește atitudinea față de propria lor sănătate și să dezvolte practici pe care le vor continua la maturitate. Un aspect ce reprezintă o problemă pentru tinerile adolescente este sarcina și de cele mai multe ori fiind nedorită. Totuși, sarcina este o problemă importantă și complexă ce se asociază cu consecințe multiple asupra sănătății și bunăstării populației. Sarcina la adolescente compromite perspectivele educaționale și oportunitățile economice ale femeilor. Sarcina poate pune în pericol sănătatea fetelor, integritatea lor fizică și psihică, în special când este vorba de apariția sarcinii în perioada adolescenței. Cele mai frecvente motive pentru începutul unor relații sexuale sunt dragostea, dorința de intimitate și de acceptare de către o altă persoană, precum și curiozitatea. De multe ori, sentimentele conduc comportamentul fetelor, aspectul atracției și curiozitatea băieților, cu toate că există un alt motiv, probabil cel mai important, neconștientizat de adolescenți, dorința de a fi iubit. Haideți să vedem cine sunt persoanele cele mai predispuse la apariția unei sarcini în perioada adolescenței. Adolescentele care încep să aibă întâlniri cu parteneri de sex opus de la o vârstă destul de fragedă, adolescentele care renunță la școală, cele care cresc într-un mediu socio-economic foarte sărac, fetele care au fost victimele unui abuz sexual, adolescentele care nu se implică în activități școlare, sociale sau familiale, cele care au o stimă de sine foarte scăzută, adolescentele care cresc în comunități în care sarcina la vârsta timpurie este văzută ca fiind un lucru normal, adolescentele care consumă alcool, tutun sau alte substanțe halucinogene și fetele care cresc în familii monoparentale, în special fetele care cresc fără tată. Aș dori să vedem acum cum sunt afectate adolescentele care rămân însărcinate. În primul rând, prezintă un risc foarte mare de a dezvolta hipertensiune arterială legată de sarcină. De asemenea, prezintă un risc crescut de a deveni anemice. Mecanismul nașterii este mult mai periculos pentru o adolescentă decât pentru o femeie adultă. Adolescentele sunt speriate și îngrijorate când află că sunt însărcinate, se simt izolate și deprimate, fiindu-le teamă să spună părinților. Adolescentele care rămân însărcinate abandonează școala fără a mai reveni să își termine studiile. Acest lucru duce de foarte multe ori la un trai foarte greu și chiar la sărăcie.